în Domnul, practic se pregătesc pentru veșnicie, sunt pregătiți pentru veșnicie. Îi așteaptă viața veșnică. Aveam în facultate un coleg care era ateu. Și cred că și dumneavoastră ați întâlnit oameni cu diferite filozofii și așa ne învață Biblia, să respectăm fiecare părere. Și băiatul acela mă întreabă într-o zi, după ce ne-am întâlnit după cursul, nu înțeleg de ce voi, creștinii, sau tu, crezi în Dumnezeu. Pentru că eu știu că Dumnezeu nu există, nu l-am văzut niciodată, știi? Știam ce să-i spun, așa mă rugam în gândul meu și am zis, Doamne, dă-mi înțelepciune, știi? Și mi-am spus, da, câteodată există lucruri care nu se văd. Și dacă nu se văd, asta nu înseamnă că nu există. Dar nu se poate, Dumnezeu nu există. Și mi-am zis, bine, uite, îți dau un exemplu. Și ar trebui să ne gândim cu bine la acest exemplu. Pentru că cele mai importante lucruri din jurul nostru, care ne dau viață și sunt vitale pentru noi, nu se văd. Spune mai departe, zice aici. Da, uite-te la creierul tău, se vede creierul. Eu te văd pe tine, da? Atât de important este creierul pentru noi. Cred că e cel mai important organ din corp, da? Da. Să știi că nu am gândit la asta, zicea. Bine, gândește la inimă. O vezi? Nu o văd. O simți, da? Dar nu o vezi. Deci cele mai importante lucruri în situația noastră în care suntem acum, ele nu se văd. Dar asta nu înseamnă că nu există. Din contră, noi existăm datorită lor. Dragii mei, avem un Dumnezeu atât de bun. Avem un Dumnezeu care, în planul Lui, ne-a creat pe fiecare. Așa cum suntem noi. Unii mai tineri, alții mai în vârstă, dar încă de la început, noi suntem creați de Dumnezeu, concepuți de El, de Tatăl nostru, care ne iubește atât de mult. Dacă Dumnezeu ne-a creat și ne-a dus la existență și ne iubește atât de mult, ce credeți dumneavoastră? Nu are un plan frumos pentru noi? Pentru că n-ar avea sens. Te creează frumos, minunat, atunci când vii în lume, da? După aceea are grijă de tine, îți dă sănătate, îți bate inima în piept, se dezvoltă creierul acesta, da? Ar fi atât de neobișnuit și de nenormal ca după o creațiune atât de frumoasă, după o muncă atât de frumoasă, totul se sfârșească la moarte. Nu. Avem un Dumnezeu atât de puternic încât pentru fiecare dintre noi, așa cum suntem noi, are un plan bine definit. Doar atâta, noi să-L găsim pe El, pe Domnul nostru. Și aici aș vrea să mă folosesc puțin de 1 Tesaloniceni, capitolul 4. În primul rând, când Pavel scrie către noi, pentru că aceste epistole sau scrisori sunt adresate într-adevăr în contextul istoric atunci, dar sunt și pentru noi astăzi. Și aș vrea să vă spun un lucru, atât de mult ne iubește Dumnezeu încât Pavel spune, încolo fraților, fiindcă ați învățat de la noi cum să vă purtați și să fiți plăcuți înaintea lui Dumnezeu. Și așa să și faceți, spune cuvântul lui Dumnezeu. Vă îndemnăm și vă rugăm și vă îndemnăm în numele Domnului Iisus Hristos să sporiți tot mai mult în privința aceasta. În ce privință? În primul rând, ne numește pe toți frații. Asta ce înseamnă? Că avem un Tată. Și dacă Tatăl nostru ne-a creat, noi suntem cu toți o familie, indiferent de ce religie suntem, indiferent unde ne-am născut, dragii mei, să nu uitați. Avem un Tată, iar noi suntem copii, suntem frați unii cu alții. De aceea ar trebui să ne iubim, să ne facem bine unul la celălalt. Și să stăruim în privința aceasta, în frăția aceasta, în dragostea aceasta. Și dacă se poate, zice Apostolul, să nu faci rău nimănui. E frumos îndemnul acesta.
Este din Scripturi și este pentru toată lumea. Biserica în timpul acela, Biserica Apostolică, zic eu, din timpul lui Pavel, era sub persecuție. Creștinii erau prinși, închiși și câteodată erau omorâți. Acesta este contextul. Iar foarte mulți dintre creștinii aceia au trecut la odihnă. Unii au murit martiri, alții au murit în închisoare. Și când se întorceau cu toții la biserică, se întorceau mai puțin. Pentru că unii dintre ei nu se mai întorceau niciodată în biserică. Sau acolo unde se adunau ei. Și atunci era o mare întrebare în biserica aceea. Ce se va întâmpla cu cei care nu mai sunt printre noi? Ce se va întâmpla cu cei care au fost închiși și au murit în închisoare? Nu voi, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit. Sara, mica ta adormit. Da, nu asta aici. De ce? Așa spune Pavel și bine. E greu de crezut, dar eu cred Scriptura. Și Dumnezeu ne învață și ne invită să credem Scripturile acestea. Zice, da, e aproape imposibil să nu te întristezi, da? Dar zice așa, e una să te întristezi, că e normal. Și asta e alta să te întristezi fără nădejde. Nu vreau să explic. Un om care se întristează, e normal să sufere, pleacă în mijlocul tău, da, Doamne. Dar dacă te întristezi fără nădejde, asta înseamnă că nu mai ai speranță. Iar Pavel spune, nu faceți lucrul acesta. Vă rog, crede, sunteți credincioși. Și vă dau un argument. A înviat Hristos? Și vă rog să răspundeți dumneavoastră. Da. Din cunoștințele dumneavoastră a înviat Hristos. Da, iar Pavel spune așa, dacă Hristos a înviat, da? Deci a adormit. Pentru că s-a trezit, a fost un somn. Atunci noi, care credem în Hristos, nu vom învia la fel? Care e răspunsul? De aceea vreau, și el spune, să nu mă întristați, eu vreau să vă încurajez cu speranța aceasta, cu nădejdea aceasta, că cei care au dormit în Domnul se vor trezi într-o zi. Și așa spune, de fapt, și îmi place să repet, nu pot să sar peste versetul acesta, căci dacă credem că Iisus a murit și a înviat, credem că Dumnezeu va aduce înapoi împreună cu Iisus pe cei ce au adormit în El. Și Domnul să ne ajute să avem această speranță. Amin. Amin. Tatăl nostru care locuiești în ceruri, dar care ai promis că ești alături de toți cei care suferă, care sunt întristați și care plâng, credem că suferințele Domnului nostru Iisus Hristos ne conving și ne fac în stare să pricepem dragostea Ta față de noi. Amin. Credem în Mântuitorul Iisus Hristos care și-a dat viața pentru noi, care a murit în locul nostru și de aceea noi putem avea viață. Credem în revenirea Lui, care va fi în mod special pentru cei care au adormit în Hristos. Ajută-ne ca să fim pregătiți pentru momentul acesta. Amin. Și cu toții, împreună cu cea care a fost Lungu Sanda, cu părinții noștri, cu toți credincioșii din toate veacurile, să fim cât mai curând împreună în Împărăția Ta. Amin. Lasă dorul acesta în sufletele noastre. Binecuvintează familia Lungu și pe toți cei care sunt afectați de această dispariție, dar care este un timp scurt până la venirea Domnului. Amin. Umple sufletele noastre de credință și speranță. Amin. Și ajută-ne să trăim ca și Mântuitorul nostru și să spunem și altora vestea cea bună a mântuirii. A Ta să fie toată slava, Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt să fie proslăvit în veci. Amin. Amin. Serviciul de mormântare continuă la locul de așezare a sicriului la groapă. Invităm să facem drumul acesta până acolo.
Capitolul 3 din versetul 21. Iată ce mai gândesc în inima mea și iată ce mă face să mai sper. Ce să ne facă să sperăm acum? Și haideți să vedem ce spune omul lui Dumnezeu. Ce îl face să mai spere? Sper că bunătățile Domnului nu s-au sfârșit. O viață s-a sfârșit și multe lucruri s-au sfârșit cu ea. Și va fi viața de acum va fi diferită. Dar bunătățile Domnului nu s-au sfârșit. Sunt palpabile bunătățile Domnului. Să vă relatăm doar una dintre aceste bunătăți. Era duminică dimineața când mă sună sora Erna de la spital, Istvan. Sora noastră Alexandrina este spre ultimele ore probabil. O sunt Elena dragă, nu sunt acasă, tare mi-aș dori să fiu cu tine. Sunt la tabără cu copii, sper să pot ajunge și să mai găsesc în viață. Îl sun pe Romeo Asanache. Romeo nu mai este. E plecat și el. Și îi vine lui Romeo în minte, e acasă fratele meu, Florin. Florin, pastorul cu care ați copilărit. Este ceva palpabil din bunătatea lui Dumnezeu, care nu s-a sfârșit. Va pregăti ceva frumos, o întâlnire frumoasă în spital, acasă. Și într-adevăr eu n-am mai apucat să fie în viață când am ajuns acasă seara. Dar bunătățile Domnului nu s-au sfârșit, ci se înnoiesc în fiecare dimineață. Și știu, dragă Elena, că așa este, că seara te culci cu povară și dimineața te trezești cu bunătatea Domnului. Toți cei care am trecut prin încercarea aceasta știm că seara e cumplită, dar dimineața parcă Domnul Iisus Hristos este atât de aproape de noi că îl putem pipăi prezența Lui. Se înnoiește în fiecare dimineață bunătatea Domnului. Domnul este partea mea de moștenire. Ați avut o moștenire frumoasă.
Sunt fericiți cei care au părinți care nu mai sunt în viață, dar credința lor este vie. Și această credință vie o puteți duce mai departe. Domnul este moștenirea voastră, care apostăria ei este moștenirea voastră. Nu știu ce ar fi putut să vă lase mai mult decât această moștenire. Povestind toată viața ei, persecuțiile ei, din copilărie, de la școală, în anii mai târziu, și totuși văzând acea credință puternică care radia din viața ei. Domnul este moștenirea noastră. Domnul este bun cu cine speră în El. Cu cine speră în El, Domnul este bun. Astfel sperăm în El. Cu sufletul care îl caută. Bine este să aștepți în tăcere mântuirea Domnului. De aceea citim din Scripturi, pentru că noi nu avem cuvinte pe care să le spunem, nu avem cuvinte potrivite pe care să le spunem. Dar Domnul are un cuvânt, a avut un cuvânt și cu această ocazie. Și cuvântul lui este să așteptăm în tăcere mântuirea Domnului. Vor veni zile în care va trebui să așteptați în tăcere. Și Domnul va fi aproape de voi. Și bunătățile Lui o să sfârșesc. Și va fi o perioadă în care, mai mult ca niciodată, veți experimenta prezența Domnului. Acest cuvânt este viu. Cât este de sigur că suntem prezenți, atât de sigur este că acest cuvânt este adevărat. Și cu acest cuvânt divin vă cheamă Domnul Iisus. Vino după mine. În această credință a prezenței sale și în prezența întâlnirii noastre cu mama care nu mai este în viață, predăm să rămână. Dar înainte de acesta, vă invit să ne rugăm. Tatăl nostru care ești în ceruri, îți mulțumim că în planul Tău ne-ai adus la viață și suntem aici prezenți cu ocazia aceasta tristă, adevărat. Dar, Doamne, suntem aici prezenți ca să ne întărești Tu. Amin. Și îți mulțumim, Doamne, pentru că ai ajutat ca Elena, familia aceasta dragă, cu Dan și cu Sara, să aibă atâta grijă de mama, de bunica și de soacra lor. Doamne, ai îngăduit ca să stea în casa lor și s-a legat o legătură atât de strânsă între ei. Iar acum, Doamne, în hotărârea Ta, ai hotărât să o chem la odihnă și știm că ea va lipsi fizic. Dar acolo unde va fi lipsă, te rugăm ca Tu să trimiți îngerii Tăi. Amin. Și niciodată Elena, Dan, Sara să nu se simtă singuri, Amin. să simtă prezența Ta totdeauna. Amin. Și, Doamne, noi știm un lucru, că după o vârstă atât de frumoasă, de 89 de ani, Tu ai chemat-o la odihnă ca să-i pregătești împărăția. Amin. Și noi care suntem în viață, te rugăm, Doamne, ajută-ne să Te urmăm pe Tine, Amin. să credem în Tine, să avem această bucurie a părtășiei cu Tine, că atunci când vei veni Tu să fim cu toți în împărăția Ta. Amin. Și nimeni să nu lipsească, Doamne. O, Doamne, vrem să ne întâlnim cu toți cei dragi care au trecut la odihnă și știm că Tu ne-ai promis lucrul acesta. De aceea Te rugăm în numele Domnului Iisus Hristos, ajută-ne să rămânem credincioși în veci. Amin. Amin. Cu această rugăciune, serviciul de înmormântare se încheie, se poate depune sicriul la locul liniștii
Iar noi, în timpul acesta, vă invit să cântăm cântările speranței, revederii la are și război. Dar, fericiți la cer privim, nu e mult și vine Domnul iar la noi. Sfârșitul veacului trăim, un veac de ură și război, dar fericiți la cer privim, nu e mult și vine Domnul iar la noi. El vine iar, El vine iar, ce fericire negrăită se va sfârși al nopții chin amar, căci Domnul vine iar. E cerul și pământul plin de semne venirii Lui, cuvântul Său e da amin, nu e nicio umbră de schimbare nu-i. El vine iar, El vine iar, ce fericire negrăită se va sfârși al nopții chin amar, căci Domnul vine iar. Ce primărează-mi de splendor, cât trâmbița va răsuna, și Domnul va veni pe noi. Fericiți și plini de slavă vom cânta. El vine iar, El vine iar, ce fericire negrăită se va sfârși al nopții chin amar, căci Domnul vine iar. Vom cânta imnul 563, o ce țară minunată. O, ce țară minunată, de acel țărm atât dorit. Către ea iubirea-mi toată suie în zbor neobosit. Voi ajunge plaiul ei, al ei palat, prețul Golgotei de sânge mi-este har nemăsurat. O, ce țară minunată, ce țărm atât dorit, către ea iubirea toată suie în zbor neobosit. Voi ajunge
Ea doar a scăpat de toate necazurile. A scăpat de toate. Hai.